Dar ce are, mă? Ce are? Are iere pe el. Iere și copac. Facem 10 din ăla. O tablă. Și stați mai mult la Condrea. Nu, vreau Trebuie să văd pe ce. să... Dar nu văd pe aha. Vezi? Da, da, poftiți. Opa, prea aproape l-am băgat pe Petrevici. Atâta Așa, la... da. Acum când e rec. Acum depărtează. Dar lasă numai așa să fie, nu pot într-un așa. Păi nu, că nu. Hai să le iau și pe Cosminusul nostru, pe a nostru și el. Cât de mic e. Cosmin, uită-te la mine! Zâmbește, mami! Da. Hai, ce frumos ești! Stai că am oprit acum, de ce nu te oprește? Rec. Da drumul. Uite cum stă acolo, zici că e baciul de la oi. I-a spus să uite la nu pot să iau, dar nu ca să uite. Mai împlăște eu să te lăsat să aprinzi asta dacă nu știam lângă mine? Sau cum mergem? Și acolo am obiect. Acolo, din joci. Nu-i da seama că o strică, mă, caseta. Nu o lăsa că se strică